Vă mulțumesc extrem de mult pentru această comunitate superbă. Vă mulțumesc extraordinar de mult. Vă ador, mulțumesc. Vă ador extrem de mult. Adică fac de-abia de 6-7 luni YouTube și vă mulțumesc extrem de mult. Vă simt ca pe familia mea și vă mulțumesc din suflet. Deci vă ador extrem de mult, foarte mult. Vă ador extrem de mult. Și vă mulțumesc din suflet pentru cei 19 abonați. Vă ador și vă super mulțumesc extrem de tare. Vă ador. Și vreau să vă dau și o veste. Mi-am deschis cont de TikTok. Mă puteți urmări, mă găsiți Easy Carmen. Easy cu litere mari, _ Carmen, C mare și restul mici. Tot legat, fără spațiu. Vă pup și vă aștept și pe TikTok. Și cât mai repede vă rog să strângem suma de 20 de abonați, vă implor. Tu dacă vezi acest clip, te implor să te abonezi. Eu v-am pupat, eu am fost Carmen, vă ador din suflet, vă simt ca familia mea și ne vedem în clipul următor. Bye!